Ai emoții? Nu. Cred că sunt puțin inconștientă. Oana, ești încrezut să auzi? Cred că în sensul bun, dacă există un sens bun. Hello, sunshine! Se va îndeplini visul Corinei să mă vadă atunci la mine. Păi ce mai visuită să fie al tău? Spunea mai devreme. Ai fost vopsită sau ai fost vopsită? Am fost un mantator. Dar asta nu se de culoarea mea. Ciudată. Nedefinită. Vezi, Ce știi că era... Nu. Cum ar fi să mă fac verde în cap? Eu și mă gândeam să încerc o chestie aia roz, Haie, mov. haie. Prima tăietură. O facem pe Oana Bob. Fac mai live. N-au. Te doare? Doare sufletul. Ia, Oana. Stă bine așa. Da? Reținem, da? Lăsăm așa? Toate variantele. Nu. Unde e prins? Ui. Ai și tu mâine. Și tu vii mâine, da? Ce zici? Și tu vii mâine. Da. Doamne, dacă e real. Fii atentă că am părul mai lung ca al tău. Nu, cum arată niște cozi. La tine începe din partea cealaltă, da, pentru că bretonul cade pe partea opusă. La Elena scădea pe partea dreaptă, la tine pe stângă. Da, uite, cade așa. Să putem să facem a doua filtrare. Da, mă, că e cu șmel. Și chiar pe viitor, dacă o să te... Fii atentă că la mine pare mai scurtă la tine. O să vrei ceva... Pare. E mai deschis, e mai blond un pic. Blondă, nu! S-a descoperit, am încercat să acopăr atâta timp. Întotdeauna. Blondă! Da. Uite, acum se va vedea ce e mai bine. Cei mei din clasa 9 și am fost cu mama la dispensar. O rebelă! Cu mama la dispensar. Corina și aduce aminte de ieri. Dar altă e. Lasă că stau foarte aici. Stai să mă Eu după asta. Mergem cu cafea cu fetele. După aia mergem Ce ai învățat? nu complet. Mai am, dar cel puțin am progresat foarte mult. Adică nu am mult foarte mult. Și eu miercurea viitoare merg la karaoke și cânt Nothing Compares to You. Ce crezi? Cine dă fană? Eu o să cânt Long Haired Freaky People Need Not Apply. Momentan să fie acoperit, deci tu soarea asta nu ar fi ok pentru mine. E nu că nu văd bine cu ochiul ăsta. Se poartă, e noul trend. Doamne, ce tai că mi-am nouă la țări de televizor ăsta. Da? Și-a dorit un băiat? Băiat? Oh, nu, ea zice că nu și-a dorit băiat. La cum ar vrea să porte babilul trebuie să Răspunde tu. Îi place? Yes. Genul ăsta mai scurt, Da, da. da. Hai să încercăm, lasă că te
pot să vorbesc. Da? Mai durează. Cum am capul? E frumos? Nu știu, dar nu pot să vorbesc acum. Vedeți că aici o să vreau să mă și pe cruce. Mi-a spart un băiat capul. Și... e de tare. Una. Serios? Ți-ai Da. spart capul de mă? Nu, ceva are pe... Da, eu zic că sunt cinstit. Du-te. ...20 minute. Serios, du-te. Pa. Da? Să revenim. Ce drăguță ești! Mă, drăguță din profil. Nu mai pot de din profil. Ce profil, mă, că ești super drăguță. Ce spui? Te-ai schimbat foarte mult. Erai mai... culoarea aia, erai altă. Culoarea asta de faci mai... Vai. Și nu mai puși toate. Ce de aduc pe Ana? 23? Da. Sâmbătă. Ești cea mai mică. 21? 3. Ah, ce de mine. Și noi? Împlinsă. E o mică pisică. Doamne, nu ne-am zice de simplioasă. Îți place? Îmi place, da, din profil. Deci tu când te seara vei sta așa? Da, ci că hai să vorbim. Hai să vorbim, da. Am o că nu e. Păi nu e. Dar puteți să-mi crezi așa de blondă, cu bune. Că doar că mi-ai închis părul. De-aia pare mai scurt decât la tine. Da, o să abia aștept să ajungi acasă să te speli, zic eu. Pentru că mă dau și aici, nu știu de ce am început. Te mai lung. Mult păr pe jos. Dar de ce e așa închis la culoare? Deci mă uit în oglindă și mi-am luat aminte de pozele cu mine de când eram mică. Mi-am impresia că m-am schimbat de rău. Vedează că am spus să particip cu fete. Nu că mă refer de când eram mică, de la 10 ani, așa. Tu așa erai cum să Nu chiar așa, dar puțin, cam ca tine. Deci știi care e faza că Atât am niciodată fost Am n-am fost niciodată tunsul scurt. Nu, că nu-ți imagine, eu plângeam când ieșeam cu maica mea din La 6 ani am fost cel mai scurt. Nu, niciodată nu am fost tunsul scurt. Adică... Interesant. Eu întotdeauna am avut părul până aici. De la 6 ani până în clasa 9 nu s-a putut să crească. Nu mi-au tăiat părul, doar, mă rog, atunci la un an când se rupe turta, atât. În rest nu mi-au tăiat părul. Oana este aproape gata. Cincin. Tu asta ai să ziceam, de ce? Culmea, și potrivit cu textul de față. Wow, mamă că s-a simțit asta. Back to high school.
chestia Parcă să nu e mai să-ți placă. Da, să parcă- faci gadgeti. Parcă nu ai mai fost foarte bine, așa. E mai simplu, nu? Așa decât să stai de 15, 2 ore. Altfel. Păi eu când îmi zic, nu mai rețin, deci o oră la o clientă și o oră la alta. Atunci, normal credeam, nu prea, ce? Smile! A big smile! Așa, Oana. Sunt dobre tot. Da, nu e așa că Îți ține cald, nu? Într-un ochi, frate, nu se poate spune. Părul? Glumeam, sunt de Vedeam breton. pe ăsta micuț care e. Doamna. Doamna Elena, spuneți cât va costa, domnule. Da, da. Cred că da. Deci, pe bună vorba Corine, o să încep să mă tot când așa. Mie mi-e frică de perioadele alea când o să fie așa scurt, dar nu scurt de tot. Atunci când O să prefer crește numai și alea. o să stea ca un caston. Un frișor. O amintire. Da, N-a vrut să plece. Gata, Oana? Hai. Chiar îți stă bine. Din profil!